Cristi, ai venit să urmărești juniorii Chindiei. Craiova a fost astăzi echipa mai bună? N-aș putea să spun că a fost echipa mai bună, a fost mai pragmatică. Adică la început se vedea că cine marchează primul va câștiga acest meci. Oricum, e bine pentru Chindiei, e onorant să prindă un turneu final. Da, da, pentru orașul Târgoviște, cât și pentru clubul Chindia, este foarte onorant pentru că a avut două grupe de juniori care au participat la turneele zonale finale, cea de junior B a ajuns la turneul final pe țară, plus echipa de senior care a promovat în divizia B, deci un an foarte bun pentru clubul Chindia, cât și pentru orașul Târgoviște, pe plan sportiv, și fotbal, și volei, basket, deci merită felicitări. Ce jucători ți-au plăcut de la Chindia? Sincer, au fost mai mulți jucători, mi-a plăcut în special la Ioanei, care, după părerea mea, este cel mai bun portar al turneului. Mi-a plăcut Oprescu ieri, dar astăzi s-a văzut oboseala. Și numărul 3, din păcate nu știu. Așa. Deci sunt jucători de viitor.